Pe care s-o mai sigur. Care să tot mai tu zic da, dar nu zic nimic. Adică tu e chiar casa. Eram de cum ar veni un fel de bărbujor de nebunii. Loc unde se pot face multe orgii. Să vină fetele repede. Și băieții să te facă toate sticlele. Că ia mântera pe ton pe ton. Parcă fi pe stadion. Cu băieții astă seară ne adunăm și o luăm pe nebuneală. Mergem acolo unde o să gase și să bei. Nu ne pasă ce zic alții, nu ne pasă. Ne facem noi viața frumoasă. La noi cât puțin e chiar și o săptămână. Bravo, Florin, bravo, tată. Dă-mi să-mi iese. Te-l dau, te-l dau. Mai la sentiment, așa, nu poți? Agită-te mai tare, Oleac, mai rapid, mai rapid. Mai se duc,